Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la prima lectură generală pentru prima lună de vară, luna lui iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, încă de la început vreau să le mulțumesc dragilor de voi care mă susțineți, care sunteți aici în permanență și mă sprijiniți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Dragilor, suntem la începutul verii, prima lună de vară. Luna iunie nu este o lună liniștită. Este o lună care se mișcă foarte mult și în mai multe ritmuri, ca să spun așa. Prima parte a lunii pot apărea informații, schimbări de direcție, discuții. E ca și cum va fi așa oarecare agitație în care lumea cumva vrea să înțeleagă de fapt încotro se îndreaptă. Pe la mijlocul lunii iunie, situațiile, lucrurile devin un pic mai personale. De ce? Pentru că apar emoții, apare nevoia de siguranță în relații, în anumite situații și asta cu precădere și datorită faptului că intrăm de pe 21 iunie, intrăm în Zodia Rac și implicit în solstițiu de vară. Așa că, dragilor, finalul lunii, de asemenea, lucrurile parcă încep să se strângă un pic și să devină mai serioase, așa că pot apărea tot felul de decizii, concluzii, momente în care nu prea se mai poate amâna nimic. Așa că, per total, iunie, din punct de vedere astrologic, este o lună în care oamenii trec de la confuzie la claritate și de la gândit prea mult la decizii reale de data aceasta. Da? O lună care ne împinge să ne reașezăm viața puțin, câte puțin, încet, încetișor, să începem să ne mai așezăm un pic. În ceea ce vă privește pe voi, pentru voi, dragilor din Taur, iunie vine cu, în primul și în primul rând, cu conștientizări legate de voi, legate de valoarea voastră, legate de felul în care voi vă construiți o anumită stabilitate. Este o perioadă în care știți clar că nu mai puteți merge pe compromisuri, pe promisiuni deșarte și începeți să vedeți mult mai bine ce vă aduce siguranță reală și ce nu va aduce. Așa că, pe plan profesional, din punct de vedere astrologic, pot apărea tot felul de ajustări importante în care voi să simțiți că trebuie să schimbați modul în care lucrezi sau în care te adaptezi la noile cerințe care pot apărea. Nu este neapărat, cel puțin din punct de vedere al muncii, nu este neapărat o lună ușoară, dar este una care vă va ajuta să vă așezați mai bine direcția, scopul vostru pe termen lung. Iar trebuie să vă mai spun, finalul lunii poate aduce o decizie legată de un proiect sau de anumite responsabilități. Dacă vorbim de bănuți, financiar, pentru voi este o lună destul de sensibilă, dar în același timp și revelatoare. De ce? Pentru că pot ieși la suprafață tot felul de frici, temeri legate de siguranța materială sau pur și simplu de nevoia de a vă reorganiza bugetul. Este important în această lună să fiți atenți la cheltuieli, să nu luați decizii impulsive și în același timp aveți șansa chiar să găsiți soluții mult mai bune, mult mai stabile decât ați făcut-o până acum. Dacă vorbim de cuplu, de relația voastră, se pare că vă dați seama mult mai bine de fapt de ce anume aveți nevoie cu adevărat în relația voastră. Așa că
Pot apărea discuții, comunicări legate de încredere, siguranță și stabilitate. Este o perioadă, să știți, în care relația ori se așează mai serios, ori pur și simplu ies la suprafață probleme care nu mai pot fi ignorate și care cer o anumită rezolvare. Pentru cei singurei apare nevoia mult mai mare de conexiune reală și de nimic superficial. Chiar puteți atrage persoane care, nu știu, să vă facă să vă gândiți mai profund la ceea ce voi vă doriți de la o relație. Lucrurile, să știți că nu se vor fi așa, nu vor veni foarte rapid, se vor dezvolta destul de lent, dar nu și selectiv. Tot ce este lent este și mai selectiv și asta înseamnă că este mai bine gândit. Haideți să vedem acum și ce aduce prima săptămână din iunie. Un scaun ocupat. Se pare că intră cineva nou în viața voastră, pe care nu-l cunoașteți. Ar putea să fie în mare parte pe plan sentimental, dar nu numai. Un șef, deci cineva pe care nu-l cunoașteți. În a doua săptămână avem liliacul. Ai grijă, sunt inamici care lucrează împotriva ta. Poate chiar acest personaj necunoscut. E bine să fiți un pic mai atenți. Într-adevăr, nu este chiar o lună ușoară. În a treia săptămână avem șobolanul, cineva care lucrează pe la spatele vostru, împotriva și pe la spatele vostru. Dragilor, pot să vă spun că acest personaj e posibil, poate, ca voi ori nu-l cunoașteți ca și aspect fizic, poate să fie cineva în vârstă care să vă cam creeze stări de-astea care nu vă plac. Pentru că, ia uitați-vă bine, la început avem un scaun ocupat, cineva care are nu știu dacă e cineva care voi îl doriți să vină în viața voastră, dar ocupă un loc. Ori este cineva pe care nu l-ați mai văzut de mult, ori este cineva pe care chiar nu-l cunoașteți de niciun fel, ori descoperiți o altfel de persoană. E ca și cum, chiar dacă o cunoști fizic vorbind și un pic și ca și caracter, descoperi de fapt că nu o cunoști deloc. Și lucrul ăsta se va descoperi până către sfârșitul lui iunie, când veți afla, mie mi-apare aici, o energie în vârstă feminină, care aduce ceva important la sfârșitul lui iunie, cu care voi veți avea de-a face. Dar nu este, deci cred că, nu știu dacă mi s-a mai întâmplat să-mi apară două cărți care să-mi spună aceeași chestie, cineva care lucrează împotriva voastră și care, cum să spun eu, face în așa fel încât să vă dea lumea peste cap. Haideți să vedem acum care este energia voastră și vom vedea ce spune și uite ce să vezi, că de bine păi de-aia e împotriva voastră, că ia uite ce carte am eu aici, succes. Avem cartea succesului, dragilor. Voi sunteți într-o perioadă în care vin niște rezultate bune, vine o stare de împlinire, chiar dacă poate apărea foarte rapid sau sub mai multe forme, este foarte important ca voi să fiți deschiși să primiți aceste rezultate bune. Nu știu, poate să vină pe mai multe domenii ale vieții, dar cert este că luna iunie pentru voi este un moment foarte bun în a face anumite contracte, înțelegeri, colaborări. Este o etapă de validare și de progres concret. Iar acțiunile făcute acum, să știți că pot avea rezultate bune pe termen scurt și mediu. Și tocmai de aici apare și
această energie, că știți cum e când începe să-ți meargă bine, atunci apare și invidia și sunt oameni care nu au scrupule. Bine ar fi să vă protejați, în această lună, fiecare, nu știu, prin zona în care este, pentru fur de energie, că purtați roșu, că, nu știu, uite, pietre, sunt tot felul de talismane, să vă feriți așa, sau pur și simplu să nu vă lăsați doborâți, să vă cunoașteți valoarea, așa cum bine au spus și astrele. Din punct de vedere astrologic, asta de fapt vi s-a spus, că nu mai poți merge pe anumite compromisuri și o să vedeți mult mai clar ce este real și ce nu. Cred că și din această cauză mi-au apărut cele două cărți. Una, să știți că o va face prin comunicare. Cealaltă, în schimb, o face mișelește. Vă poate mușca pe la spate, cum se spune. Aici e vorba mai mult de vorbe, de bârfă. Nu știu, aveți grijă cu această energie. Și aici avem o energie feminină și aici o energie feminină. Bun, haideți să vedem totuși ce ne spune tarotul, poate și descoperim unde se întâmplă aceste lucruri. Ce vine pentru dragii mei din Taur în luna iunie, atât din punct de vedere profesional, financiar sau sentimental? Să vedem. Da. Am mai pus încă una, nu știu de ce am mai pus, de obicei pun decât 3. Dragii mei, dragi, lumea îmi spune pe parte profesională că există un proiect, o muncă pe care voi ați depus-o. Zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai degrabă aș spune cu arcanul major lumea că voi deja sunteți într-o închidere de etapă profesională, ați atins un anumit nivel. Da, poate că s-a terminat un contract la un loc de muncă, s-a terminat un proiect, dar avem acest cavaler, poate să fie o energie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, nu e obligatoriu, dar această energie de spade schimbă total ritmul. De ce? Vine cu grabă, vine cu decizie rapidă, vine cu conversații posibil tăioase, da? Cu mutări bruște, cu multă activitate mentală. Și asta, nu știu, să vină cu posibil acte de făcut, telefoane, interviuri, drumuri, vești, da? E ca și cum ai spune că după o perioadă de stagnare sau finalizare apare un soi de accelerare bruscă. Totuși, 7 de cupe îmi spune că variante vor fi, asta nu vor lipsi. Și asta poate crea un soi de confuzie sau poate să vi se dea tot felul de promisiuni nu tocmai clare sau poate pur și simplu vă este aproape imposibil să vedeți la modul realist cam care sunt opțiunile. Așa că voi primiți mai multe direcții, sunteți tentați de ceva atrăgător, prea frumos, să zicem, ca să fie și adevărat, sau pur și simplu nu știți încotro să mergeți din punctul ăsta de vedere profesional și până la urmă e ceva firesc și normal. Ce mă intrigă, pentru că am mai scos încă o carte și nu întâmplător am scos-o, e ca și cum nu lua decizia în grabă. E o carte care cere o pauză, o analiză, o retragere, o liniște, o recuperare. E ca și cum ai zice, voi intrați într-o schimbare profesională sau într-un final de etapă, dar riscați să vă grăbiți
să intrați într-o supra-solicitare mentală, iar soluția nu este viteza, soluția este luat cu calm, gândit. Nu știu, unii dintre voi chiar aveți nevoie de un mini concediu, să-i spunem așa, sau să vă distanțați de un mediu nu tocmai, cum bine vedem, nu tocmai bun, un mediu destul de toxic. Sau poate că unele oferte care vă vin, să le lăsați un pic să se așeze, să le rumegați mai bine. Cele două sunt în antiteză. Unul care vine și spune acționează, hai acum. Și celălalt, ia-o încet, nu te grăbi. E posibil să fie ceva din exterior. Să fie ceva din exterior. Bine ar fi în această lună, așa, ca și concluzie pe partea asta a muncii, nu luați decizii impulsive, nu acceptați contracte prea repede dacă nu le-ați analizat foarte bine, nu vă luați după cei care lasă-mă că știu, dar nu te ajut eu pe tine, dar nu-ți fac eu ție bine. Omul care vrea să te facă să ai o anumită încredere în el, îți va demonstra lucrul ăsta, nu ți-l va cere. Eu personal am o problemă cu oamenii care vin și îmi spun ai încredere în mine, mi trebuie să-mi demonstrez că pot avea și atunci îți ofer eu cu mare drag încrederea mea. Așa că grijă la contracte acceptate prea repede, grijă la oameni care vă vând posibil iluzii, la promisiuni profesionale exagerate și nu vă epuizați. Haideți să vedem cu bănuții cum stați. Așa că și pe partea asta muncii foarte bine putem vorbi. Asta poate să fie un șef. Pe partea bănuților, curios, de 2 ori cifra 2. Un arhetip al mediatorului. Pe partea banilor, voi vreți să faceți să fie bine. Chiar vreți să faceți să fie super bine. Mai ales pentru cei care aveți banii la comun. Pajul ăsta de monede îmi vorbește de un început financiar sau o mică șansă care chiar are posibilități de creștere. Că e o sumă de bani, nu în cantități mari, cel puțin nu imediat, dar care parcă ar avea potențial. Dar pentru a beneficia de acest început financiar, voi trebuie să nu mai vă faceți că nu vedeți. Ori o idee pe care o aveți în cap, ori trebuie să faceți o alegere pe care ați tot amânat-o și ați închis de fiecare dată ochii și n-ați vrut să o vedeți și hai lasă că nu acum, că nu e timpul acum, că n-am cu ce acum, ați tot postergat-o așa, ați tot amânat-o și se pare că într-un final se poate face treabă, ca să spun așa, pentru că veți analiza și în momentul în care veți fi puși în situația de a alege între 2 investiții, între gestionarea bugetului de acasă cu poate de unde puteți câștiga un parteneriat, să zicem, financiar. Cert este că a fi indecis, a ezita, pe voi chiar vă poate împiedica chiar să aveți un câștig. Că te faci că nu vezi, că te faci că nu... Lasă că n-am timp acum. Nu este cea mai bună soluție pentru voi. Tocmai de aceea am văzut și pe partea astrologică, pentru voi luna iunie este o lună destul de sensibilă financiar. Și faptul că ies la suprafață tot felul de temeri legate de siguranța voastră materială, dar și de nevoia de a vă reorganiza bugetul. Așa că alegerea, decizia pe care voi trebuie să o faceți, va trebui, indiferent cum,
să o luați în această lună. Pe parte de relație avem un rege de spade, avem moderația și un 6 de bâte, dragilor dragi. În relație, la voi aici, se pare că încercarea voastră de a menține o anumită armonie, un anumit echilibru în relația voastră, că începeți să discutați mai calm, că aveți anumite înțelegeri între voi, nu face altceva decât să construiască relația pas cu pas, fără grabă. Chiar puteți să vă faceți un plan comun pe termen lung și chiar să vă iasă în aceeași lună, vedem foarte bine cu acest 6 de bâte. Ce ne spune acest rege de spade? Să știți că acest rege de spade are un rol declanșator, aduce acest eveniment major. Poate este perechea voastră, poate are legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, nu este obligatoriu, dar această energie este cel care declanșează această stare echilibrată în relația voastră. Poate chiar voi, dacă știți că aveți lună Venus sau poate un ascendent în aceste zodii de aer, cert este că finalul lunii vine cu acest frumos 6 de bâte care îmi vorbește de o armonie între parteneri, o susținere reciprocă și e posibil să voi împreună să realizați ceva care să vă facă să vă simțiți mândri împreună, da? E o energie pozitivă care va aduce stabilitate și mult entuziasm în relația voastră de cuplu. Și mai am aici zodia Săgetător. Poate rezonează cu voi. Cei care sunteți singurei, avem două arcane majore. Dragilor, nu alergați după himere. Am zodia Vărsător și zodia Pești. Poate că unii dintre voi aveți aceste zodii în harta voastră astrală, pe ascendent, pe lună sau Venus, sau reprezintă poate alte energii, dar ați idealizat pe cineva. Ați idealizat-o și poate gândiți că sau poate încercați să vedeți decât partea frumoasă a acestei persoane. Voi sunteți într-o fază în care vă cam mințiți singurei, așteptați relația aia perfectă, ca ea să vină, nu să începeți să o construiți voi. Și perfecțiunea, trebuie să vă spun, numai Dumnezeu o are și Universul. De ce spun acest lucru? Pentru că o să vă încerce tocmai în ideea asta că idealizați prea mult o posibilă relație, că idealizați prea mult poate o energie, o persoană, va face ca voi să vă simțiți foarte singuri. Cum să spun eu? Trebuie să învățați, poate, unii dintre voi, cum să vă gestionați acele provocări înainte de a vă implica într-o relație. Lucrurile vor fi destul de în umbră, ca să spun așa. Și așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, dragilor, la voi nevoia asta mare de conexiune reală, chiar dacă e posibil să vă dezamăgească, voi în mintea voastră idealizând-o, luând decât ce este pozitiv, fără să mai vedeți și părțile negative. Se pare că veți fi ca un magnet pentru acest gen de persoană, dar, paradoxal, asta vă va trezi un pic așa și vă veți da seama de fapt cam cum se dezvoltă o relație. Vă va face să deveniți un pic mai selectivi. De ce? Pentru că luna în acest context
vine cu și cu intuiție, nu vine decât cu lipsă de claritate, vine și cu intuiție. Ce pot eu să vă spun asta clar? Relațiile bazate pe iluzii sau pe așteptări nerealiste sau în care voi nu reușiți să vedeți clar care este intenția celuilalt, din păcate nu sunt viabile. Nu au continuitate. Haideți să vedem care e mesajul spiritual pentru voi, dragilor, din Taur în luna iunie. Și avem două mesaje. Ce domenii din viața ta încerci să le eviți? La bani, cred că. Griji, somn întrerupt. Dacă toate aceste zone au nevoie de atenția ta, stați așa. Deci este vorba, ce domenii din viața ta tu le eviți? Oare nu ele îți cauzează aceste griji, aceste stări de anxietate, acest somn întrerupt? Pentru că tocmai aceste zone au nevoie de atenția ta. Indiferent cât de mult tu nu-ți dorești, dar este necesar. Așa că alungă-ți demonii din cap și nu le permite să-ți coordoneze și să-și impună regulile, cum să spun eu, să nu le mai permiți. Pur și simplu să înfrunți aceste temeri din aceste domenii, din aceste situații. Al doilea mesaj, ai mai multă credință în tine. Fii mândru, mândră de felul cum ai navigat prin fiecare lucru din viața ta, prin toate experiențele prin care ai trecut. Cum ai reușit să faci față în tot acest timp și cu atât de multă putere interioară și nimic n-a putut să te rupă, nimic n-a putut să te doboare. Tu poți deveni o inspirație și pentru ceilalți, așa că continuă să strălucești în zborul tău, în lumina ta. Exact așa cum îmi place mie să vă spun la fiecare sfârșit de lectură. Bun, dragilor, deci cam acestea sunt mesajele pentru voi. O să ne vedem ce ne mai spun cărțile și la nivel săptămânal. Dar până atunci, dragilor, vă doresc un iunie minunat, liniștit și înțelept. Și până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, liniștea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.